Salutare! Astăzi ne aruncăm într-o poveste cu adevărat extraordinară, cea a perioadei interbelice din România. Mulți o numesc epoca de aur a culturii noastre și pe bună dreptate. Dar cum a apărut? Ce s-a întâmplat de fapt? Hai să vedem împreună cum s-a născut totul dintr-un moment de transformare națională, unul cu adevărat profund. Dar înainte de toate, haideți să facem un mic exercițiu de imaginație. Încercați să vă închipuiți cum ar fi dacă, de mâine, școlile nu ar mai preda în limba pe care o vorbiți acasă. Dacă accesul la cărți, la istorie, la tot ce înseamnă cultura proprie ar dispărea pur și simplu din sistemul de învățământ. Ei bine, pentru românii din Basarabia, pe vremea când se aflau sub stăpânirea Imperiului Rus, scenariul ăsta nu era deloc o ipoteză. A fost o realitate cât se poate de dură, una care a marcat zeci și zeci de ani. Toată situația asta a fost de fapt rezultatul unui plan bine pus la punct, o politică deliberată și foarte intensă de rusificare. Scopul era de fapt destul de clar, să suprime activ limba și cultura română și în locul lor să impună o identitate cu totul nouă. Iar efectele au fost brutale. Uitați-vă la rapiditatea cu care s-a întâmplat totul. Dacă la începutul secolului al XIX-lea vorbeam de numeroase școli românești, în doar câteva decenii tot acest sistem educațional a fost practic dărâmat. Și până la 1873, rezultatul a fost acesta. Zero, nicio școală, absolut niciuna în care să se mai predea în limba română. O generație întreagă a fost practic tăiată de la rădăcinile ei culturale și lingvistice, cel puțin în mediul oficial, în școli. Dar ca în orice poveste bună, ceva a schimbat complet cursul istoriei. Acel ceva a fost Marea Unire din 1918, momentul în care Basarabia, Bucovina și Transilvania s-au unit cu vechiul regat. Așa s-a născut România Mare, iar acest eveniment a pus bazele unei renașteri absolut spectaculoase. Unirea a fost scânteia, dacă vreți, acest eveniment politic a fost cel care a pornit un întreg lanț de reforme, în special în educație, iar aceste reforme au devenit combustibilul perfect care a alimentat mai târziu acea incredibilă renaștere culturală din anii 30. Acum, să nu credeți că această explozie culturală a fost o întâmplare fericită, nici de cum. A fost rezultatul unor politici de stat, un proiect național gândit să vindece rănile trecutului și să construiască o identitate culturală nouă, unificată și puternică. Statul român a văzut clar care era cea mai mare problemă a SFA, analfabetismul larg răspândit, și a acționat. Legea din 1924 a fost un pas uriaș, pentru că garanta, pentru prima oară în multe dintre noile regiuni, accesul tuturor la educație. Dar nu s-a oprit la școala primară. S-a construit, practic, o întreagă infrastructură pentru cunoaștere și excelență. S-au înființat noi universități și institute în toată țara, inclusiv la Chișinău, și astfel Basarabia a fost reconectată la pulsul academic al întregii națiuni. Iar rezultatele nu au întârziat să apară. Perioada asta a dat naștere unor minți absolut sclipitoare care au definit o întreagă epocă. Și ce cu adevărat remarcabil este că acest talent a înflorit peste tot, în toate colțurile țării proaspăt reunite. Să luăm de pildă sculptura. Din Basarabia a venit Alexandru Plămădeală. Opera lui de căpătâi, celebra statuie a lui Ștefan cel Mare de la Chișinău, a devenit instantaneu un simbol extrem de puternic al identității regăsite. În același timp, dintr-o altă parte a României, se ridica Constantin Brâncuș, omul care a schimbat regulile jocului în arta mondială. Acest paralelism e esențial. Geniul local și geniul universal înfloreau în același timp, hrănindu-se din același context național nou și plin de speranță. În muzică, povestea se repetă. Basarabia a oferit scenei internaționale una dintre cele mai mari voci ale acelor vremuri, soprana Maria Cebotari. Talentul ei a dus-o pe cele mai mari scene ale Europei, de la Viena la Berlin. Și în același univers muzical îl avem pe colosul George Enescu. Compozițiile lui au dus spiritul românesc în toată lumea. Din nou, vedem o colaborare, chiar dacă implicită, a talentelor venite din toate părțile țării. Toată această efervescență, toată această energie creatoare pare să confirme un adevăr foarte simplu, dar profund. Cultura nu stă doar în cărți sau în muzee, ea trăiește de fapt în inimile și în sufletul oamenilor. Dar renașterea asta nu s-a limitat doar la arte. Să nu uităm de știință. Basarabia l-a dat pe Nicolae Donici, un astronom absolut pasionat care și-a construit propriul observator ca să studieze soarele și care a ajuns membru de onoare al Academiei Române. Și, în același spirit de inovație,
Henry Coandă revoluționa aeronautica. A descoperit efectul care astăzi îi poartă numele și a schimbat pentru totdeauna modul în care ne gândim la zbor. De la stele la avioane cu reacție, contribuția românească la cunoașterea universală era vizibilă. Bun, am vorbit despre artă, despre știință, despre personalități, dar, concret, cum s-au tradus toate aceste lucruri în rezultate palpabile? Ei bine, impactul a fost unul măsurabil și extrem de profund. Poate cel mai important succes a fost lupta cu analfabetismul. Uitați-vă la cifre. În doar 10 ani, rata a scăzut de la 43% la 36%. Poate că nu sună spectaculos, dar gândiți-vă ce înseamnă asta în vieți omenești. Este un progres uriaș care a deschis porți către cunoaștere pentru sute de mii de oameni. Iar progresul s-a văzut și mai sus. În învățământul superior, numărul studenților a explodat, crescând cu peste 1/3 în mai puțin de un deceniu. O nouă generație de intelectuali, de profesioniști, se forma chiar sub ochii tuturor. Și, la final, concluzia devine destul de clară. Unirea politică nu doar că a reconstruit o cultură națională care fusese sub presiune, ci i-a permis României să-și ocupe în sfârșit locul pe scena culturală a lumii, contribuind cu valori universale în artă, în știință, în gândire. Povestea interbelică ne lasă așadar cu o întrebare mult mai profundă. Ne arată că renașterea culturală nu ține doar de legi și de bani. Adevărata întrebare este cum reușim să eliberăm potențialul uman atunci când îi se oferă libertate, unitate și mai ales șansa de a se exprima.